Hei, salut prieteni, sunt aici cu Horia, cu Ana. Mergem către Park Lake acum să ne întâlnim cu voi. Cine o să vină? Am întârziat un pic, că e destul de trafic, având în vedere că e duminică, nu știu de ce. Așa a fost și ieri, trafic groaznic prin București, nu știu ce se întâmplă. Acum căutăm de parcare și o să mergem în fața la Park Lake să vedem dacă și cine a venit. Nu. Filmez și dacă iese chiar foarte prost, ceea ce e, sunt slabe șanse, modific în editare după aia. Dar cât timp îți ia să editezi? Deci de când ajung acasă până când îi dau render, deci editatul propriu-zis, să zicem, 2 ore. Depinde cât durează. Depinde, de exemplu, ieri am fost să călăresc și am filmat foarte mult, am filmat eu vreo 30 de minute de pe GoPro, care era pe piept, am filmat Ana vreo 20 de minute și a trebuit să văd din alea 30 de minute, să văd cum le așez, ce puncte iau, să stau în alea 30 de minute să văd unde e mai interesant, unde am zis ceva. Dar și dacă vorbesc ceva, dacă fac un Q&A, de exemplu, și țin camera aici și vorbesc, e simplu, că tai pauzele, tai greșelile și te-am lipit și aia a fost. 2 ore pe afară. Filmez peste tot pe unde mă duc, setez camerele, nu știu ce. La un moment dat, chestia asta nu poți să o faci având și un job. Nu poți, că ar ieși un căcat și te-ai lăsat până la urmă, că nu poți să o duci fizic. Poți să o duci câteva luni, dar nu poți să o duci. Și apoi trebuie să scoți bani din treaba asta. Și dacă oamenilor le place ce faci tu, de ce să nu-și faci și bani din treaba asta? E normal, dar spuneți. Mersiu. Da, crește ușor, ușor și în România treaba asta cu YouTube-ul. Da. Nu e da, ce știe deci ce momentan. Deci, oricum, am crescut destul de mult. Nici populația nu prea mare țară. În 2011 s-a cam început. Sunt până în 10 YouTuberi mari. Da. În America, dacă tu sunt sute, mii de YouTuberi mari. Da. Mari. Și în Anglia sunt. Și în Anglia sunt, doamne, sute mii de YouTuberi mari. M-a bătut gândul la un moment dat și încă nu m-a părăsit ideea. Am canal de gaming, dar nu am timp să mă joc. Dar ce jocuri FIFA. Nu m-am mai jucat niciun joc. FIFA m-am jucat foarte mult. CS? CS nu m-am jucat niciodată. Adică m-am jucat, dar nu... Nu m-am jucat serios niciodată. Gata, mini fan meeting-ul. A fost foarte mișto. Am fost puțin, dar a fost mișto. Frig, dar nu foarte frig. Mie mi-a fost bine. Ana a înghețat de frig. N-a zis nimic. Și acum mergem să mâncăm și noi ceva. A venit și tata la fan meeting. Fanul meu. Unul dintre cei mai mari fani ai mei. Fanul numărul 1 e totuși Ana. Da. Deși te bați cu tata, că și tata se uită în fiecare zi, se uită. Tata, îi dau și like-uri. Și tata mai dă și error. Te bați acolo, adică ești acolo cu tata. Da, acum s-a început. Da. Să-i luăm purtarul ăsta e mult. Ia uite ce drăguți sunt ăștia doi, Da, dar mi-e împărmită aia. Cred că-s cuplu. Vedeți, încălăresc. Da. Uite și ăștia mari. Ce drăguți sunt. Care vreau să ai papagalul ăla? Care are papagalul ăla? Ce mici sunt ăștia. Cât de curate, deci... Da, te-ai uitat acvariul, nu? Acvariul n-a fost niciodată așa curat, oricât de bine l-ai spus. Te-ai uitat? Nu. E amuzant, da, mă. Da, e și drăguță, e. Ce drăguță e.
Eu nu primești un animale pe care nu poți să le mângâi, știi? Adică dacă nu poți să interacționezi cu el, nu prea e ok. Da, să chineză. Da, e... Vegetar! Grasul. Uite, vezi, se împinge de picioare. Săracul. Ce mici sunt ăștia. Uite, am avut și noi despre roșii. Aproape reușit. Hai, reușit. Mamă, ce mare e asta! Asta mare. Și asta? Îți trage la una de nu știu de tine. Mamă, te... înhalță degetul ăla ești. Mă, dar ce mare e! Păi s-a pus să-l îmbrățișezi! Ce e aici? Pești. Plecăm din mall, am venit la mașină, hai să vă arăt cum a parcat un băiat. Nici degetul nu poți. Deci n-are loc nici asta, uite. Hai că am ajuns acasă și să vă mai arăt un exemplu de așa nu în parcare. Sunt foarte mulți care fac treaba asta și e foarte nasol pentru cauciuc și pentru mașină la un moment dat, dacă e să cadă pe bordură. E femeie, e simt. Ce, Ana? Ești misogină, Ana? Lasă-mă. Deci când pui mașina pe bordură, trebuie, roata trebuie ori să o urci, ori să nu o urci. Așa, dacă o lași pe jumate, e foarte prost. Ce, Ana, ești misogină? E femeie, sigur, e femeie, da. Uite, Ana e misogină. Da. Chiar dezbăteam ce bărbat îl ar pune așa mașină. Da. Ăștia. Da, da. Și Ana nu, că e femeie, că e femeie. Am ajuns acasă și acum vrem să ne băgăm la un serial. N-am mai văzut un serial de foarte multă vreme. Horia mi-a recomandat de foarte mult timp Lucifer. Și vreau să ne uităm la un serial. Măcar vreo două episoade, să vedem cum e. Gata, am văzut două episoade. Ne-am pus să mâncăm și noi pentru că este foarte foame. Ana, cum ți-a părut? Deci, Ana, cum ți-a părut? Cum ziceai că ți-a părut? Foarte mișto, mie mi-a plăcut. Foarte mișto. Păcat că n-am timp să mă uit la mai multe episoade, că m-aș uita la toate sezoanele acum. Deci, Ana, cum ți-a părut? Promiți că nu te uiți fără mine? Promite. Bună, gata. Te-a luat la rândă. Nu-mi permisul. Ești pipit, deci. Promită. Nu pot să promit așa ceva. O să încerc, dar nu pot să promit. Ești nespa. Gândește-te că un episod durează 45... Da, bine, mă filmez cu swag-ul ăsta. Un episod are 45 de minute și randatul durează cam o oră, deci... Nu-i dai idei. Ana mănâncă tigaie picante aici, cu carne și mult, super multe legume și super multe condimente. Și o mănânc un fel de musaca, dar cu paste în loc de cartofi. Întrebarea de ieri a fost, ce părere aveți despre echitație? Mi-a dat cineva peste mână că am zis călărie sau călărit. Și răspunsul pe care am stat la întrebarea de ieri vine de la King Andu și zice: odată când aveam 6 ani, fratele meu mă tot urca pe calul bunicului meu. Mie mi-era frică. Până la urmă m-am urcat și mi-a plăcut. În ziua am stat în continuu pe cal, chiar dacă știam că o să apară și o durere. Mișto, așa, într-un setup de ăsta mai rustic. Apropo de trendul ăsta cu desenele animate pe Facebook, întrebarea de astăzi este: care este desenul vostru animat preferat din copilărie? Nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja, să-mi lăsați un like dacă vă place ceea ce fac, să dați share să vadă și prietenii voștri și ne vedem mâine. Pa!